Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Skywars. Haideți să începem și să vedem ce o să facem în acest mirific episod. Mă auzi mirific. Ce iteme frumușele. Nici nu mi-ai dat și buți. Buți! Te durea mânuța! Și a făcut pod, băiat. L-aș primi, da. Mie că mă omoară și mă omoară. Da. N-avea ce să fac, m-am îmbrăcat în cable. Hai. LOL. Nu-mi zic că și ce sunt prafe. Fuck. Și eu cum reușesc să câștig băieți? Am luat power trip. Deci uitați-vă la mine un pic. Un pack. Și așa nu cred că câștigam, dar acum chiar că nu mai câștigăm. Iată și până la deja la noi. Ce băieți! N-am săgeți. M-am văzut. Ce nu așa? Ce faci? Hai mă, Cristi! N-a căzut, frate. Oh! Mersi, e felul meu de a-ți mulțumi. Mersi. Cum, bă, cum? De stăteam adăpostit, frate. Nu mai contează. Dă-mă târnăcop. Spargem chestul cu târnăcop. Fuck. Aia eram aproape, oricum. Nu cred că îi mai dădeam o săgeată în bot și gata. În boticul cela de rață. Și s-a găsit și el să tragă. Că-i băiat șmecher. Noi ne prefacem merge pe ăsta. Fuck, l-a teleportat. Yeah! Și ăla?
chiar farsă. Ziceam că e acolo. Și ce încearcă să-l bată. Ce faci, nebunule? Cred că i-am dat destul de mici. Scosă și el arcul, dar nu mai avea ce să facă. Doar un prost ca mine făcea chestia asta. E cum mai jucăm 2 meciuri și ieșim. Și închidem episodul pe ala. Poate avem un noroc. Deci dacă nu-mi dă în chestul de sus, târnă cop. Vreau zic, dacă îmi dă în chestul de sus, târnă cop și îmi dădea chest. Îmi dădea, pardon. Hai spargi mai repede. Și unde e următorul? Mă scuzați. Nu, site mi pe linie suntem puști. Ce să-i faci? La mă omoară. De ajung în film. Lol. E că avea archi eșantat cu power 5. Fuck. Sunt prafă. Da, până la urmă mă chinui și eu. Oi, noapte. Hai, chestule. Îți da păsti mapa asta. Fuck you! Ia-ți-mă că avea ștopul. Hai, mă. Mă chinui de zor să iau un chest. Și până la urmă îl lași și zicea. Dă-mă Enderpearl încoace, dă ăsta încoace. Și acum m-am la limita mișcă. La limita limitelor limitei.
Mă, glitch-ul vieții! Și eu după el. Da, păi, cred că ne luăm la revedere aici. Eu am fost Dark Twister și... Da. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.